analize, știri și informații, comentarii și comentatori, ziariști, politicieni, economiști și oameni de rând, plus declarații în exclusivitate, toate acestea la Sud FM. Sunt Mihaela Horvat și vă invit să fiți alături de mine în fiecare zi, de luni până vineri, începând cu orele 13, la emisiunea Gorjul în direct. Pe domnul Dan Vâlceanu, lider PNL Gorj, deputat. Bună ziua, bine ați revenit în studio. Salut, la bine v-am regăsit. Domnul deputat, la complexul energetic Oltenia e un fel de râsul plânsul. Ieri trebuia să se ia o decizie, nu s-a luat. O să vorbim despre asta, dar și despre faptul că acolo se bat niște oameni pe ce a mai rămas din, sau ce va mai rămâne din companie în foarte scurt timp, 2-3 ani. Sunt interese extraordinar de mari și acum pentru contractele derulate de această companie de multe miliarde de lei și de euro. Și aș vrea să dau o informație de ultimă oră, că așa am promis pe site-ul de socializare. Am înțeles că decizia de ieri nu s-a putut lua pentru că noi supraveghetori nu au o poliță de asigurare. Această poliță de asigurare trebuie făcută de directorat. Directoratul și mai ales domnul Sorinel Boza și domnul Constantin Bălășoiu nu vor să le facă acea poliță de asigurare. Având în vedere experiența faptului că acum, în prezent, vechiul Consiliu de Supraveghere, chiar și directoratul, ambele foruri și membrii lor vor fi trași la răspundere, răspundere materială, actualii supraveghetori nu vor să meargă mai departe cu ce ar fi vrut să facă fără o astfel de poliță de asigurare. Cum vi se pare, domnul Vâlceanu? Bun, asta este o explicație pe care o găsit-o acum. Asta nu poate fi, nu poate fi motivul pentru care se întâmplă ce se întâmplă la complexul energetic Oltenia, ci să fim serioși. Noi asistăm deja la vedere, da, la un război între cele două partide care compun actuala majoritate în Parlament și au format împreună guvernul. În sensul în care la Ministerul Energiei avem un ministru ALDE și mai mulți secretari de stat PSD, sau cam toți secretari de stat sunt de la PSD. Cei care se ocupă de zona de energie și de energia pe cărbune sunt de la PSD. Ei au atribuțiile pentru așa ceva. În urma alegerilor europarlamentare, liderul ALDE Gorj a tras foarte tare tocmai pentru ca rezultatul pe care îl obține să-i dea o poziție de negociere exact în ceea ce privește complexul energetic Oltenia, adică scopul politic pe care l-a avut ALDE Gorj în alegerile europarlamentare au fost legate de, direct și strict de complexul energetic Oltenia. Da? Că e bine, că e rău, rămân oamenii să decidă. Pe mine, și spun asta de atunci, mă miră sau a ajuns să mă mire faptul că nici măcar nu mai încearcă să ascundă interesele pe care le au la complexul energetic Oltenia. Adică totul e sunt pe față. Pe față, da. Da? Și uitați-vă, n-am văzut, nu știu, o dezbatere publică sau o discuție între cei care conduc România acum, la toate nivelurile, adică ALDE și PSD, legat de, nu știu, niște probleme cu adevărat importantele companiei, cum ar fi faptul că n-au front de lucru, că nu știu, utilajele arată cum arată, că oamenii n-au materiale de cu care să lucreze, că n-au condiții, că mor. Că niciodată, deci n-am văzut dezbaterea asta, adică să spună, domne, uite, eu, membru ALDE, care lucrez în complex, sau, mă rog, sunt membru ALDE și sunt atent la ce se întâmplă în complexul energetic Oltenia, sunt nemulțumit de lucrurile astea. Nu există discuția asta. Sau cei de la PSD să spună, domne, uite, ministrul ăla de la ALDE, să privească puțin și la complexul energetic Oltenia, că au și ei nevoile lor, să-i ajute cumva. Nu există. Discuția asta nu există. Dar singura discuție care a avut loc în spațiul public a fost despre cum se împarte influența în luarea deciziilor de la complexul energetic Oltenia. Și faptul că avem un manager care n-are ce căuta acolo, din punctul meu de vedere, este foarte, foarte slab. Da, ați văzut că în raportul Corpului de Control al premierului scria clar că a fost pus ilegal în funcția directoratului, în funcția de
prima funcție a directorului, de președinte. El este un politic totuși, haideți să fim serioși. Acum eu vă întreb următorul lucru. Credeți că lucrurile astea... Păi n-au fost în stare, domne, să nu încalce legea măcar. Adică, nu, dar eu vă întreb altceva. Dar lucrurile astea, credeți că nu erau respectat. Cunoscute până n-a făcut acum cineva raportul ăsta? Da. Hai să fim serioși. Dacă ar fi să alegeți una dintre tabele pe care ați alege-o. N-aș alege niciuna dintre ele. Sigur. Niciuna, nu. Pentru că mi se pare că, totuși, interesul lor e același. Adică și că vorbim de PSD, că vorbim de... PSD-ul vrea să-l țină pe Boza pentru că le livrează ce au nevoie, da, angajări, majoră de salarii pe la tot felul de rude sau, mă rog, apropiați politici, probabil și contracte, și cel mai gras contract este ăsta de certificate de CO2. Chiar de departe. Chiar vreau să vorbim, da? Înainte de emisiune mi-ați spus câte ceva despre asta și aș vrea să dezvoltați. O să dezvolt. După care îi vedem pe cei de la ALDE care au o problemă cu Boza, dar nu că nu face ceea ce trebuie să facă la compania asta, adică, repet, investiții. Ce n-a făcut, da, și... exact. Da. Nu, pentru că nu le dă și lor aceleași lucruri. Adică lupta dintre PSD și ALDE nu e legată posibil, de interesele, sigur, companiei, ci de interesele fiecăruia dintre tabere. Din punctul meu de vedere, și unii și alții se bat pe funcție și nu pe interesul companiei. Adică cei de la ALDE vor schimba pe Boza că nu le dă și lor, cei de la PSD nu îl vor schimba, ci vor să-l țină pentru că lor le dă. Boza, trebuie să recunoaștem, și-a ales bine tabăra. Pentru că în momentul în care și-a ales tabăra, și-a ales-o pe cea PSD. Nu s-a uitat la ministru, da, ministru e de la ALDE, de el a știut tot timpul că primul ministru e la PSD. Da? Și primul ministru este cel care contează cel mai mult. Și atunci... Părere aveți? Da, domnul Mulceanu, s-ar putea să aveți dreptate, chiar aveți dreptate. N-ar fi putut să aleagă ALDE. Vorbeam despre contracte. Boza. Așa. Eu sunt unul dintre oamenii care au făcut afaceri cu Complexul Energetic Oltenia și este de notorietate, n-am încercat niciodată să ascund lucrurile astea. Evident, și e cunoscut de toată lumea. Să știți că contractele astea cu Complexul Energetic, cu orice entitate, da, oricine îi face, cu altă companie, când ne referim la contractele astea, chiar și de prestări, servicii, transport, orice, da? Presupun și o cheltuială din partea celui care câștigă contractul, mai ales că acum, într-adevăr, de când România se confruntă cu lipsa de forță de muncă majoră, companiilor care prestează pentru Complexul Energetic Oltenia le e puțin mai bine, da? Pentru că e nevoie de oameni să realizeze toate investițiile de care complexul are nevoie, însă se confruntă și aceste companii se confruntă cu problema aceasta, lipsa de forță de muncă. Deci, Complexul Energetic Oltenia este clar că, cred că de vreo 4-5 ani deja, a făcut o reducere de cheltuieli foarte mare pe partea asta de întreținere, de mentenanță, acolo de unde investiții. Nu trebuia, da? Să facă. Exact. Dar s-a întâmplat lucrul ăsta. În primii 3 ani, așa, de când au început, de când au pus în practică viziunea asta, companiilor și celor care lucrează în breasla asta de prestatori pentru Complexul Energetic Oltenia a fost foarte greu. Și uitați-vă, UMR este în faliment. Vechile foarte uzine, greu, fabrici, foarte greu, da, foarte greu. După care lucrurile au început să nu mai poată fi ținut în frâu, da? Și cei de la complex au început să facă anumite investiții, cum e, de exemplu, faptul că trebuia să mute depozitul de cărbune de lângă rovinar, să-l mute în altă parte. Asta necesită bani și forță de muncă, da? Vreau să vă spun? Așa. Că atunci când mergi la o licitație de genul ăsta sau la o lucrare de genul ăsta, sunt anumite cheltuieli pe care le faci, adică firmele astea nu câștigă, poate vedeți, de exemplu, un contract cu, câștigă, nu știu, hai să iau un transport, da? Un contract de un milion de euro, dar te costă oamenii, sigur, combustibil, piese de schimb, asigurări, licențe de transport și așa mai departe. Deci există o serie întreagă de cheltuieli. Bineînțeles, poți să ai un profit, trebuie să ai un profit, da, de, nu știu, 10%, cât 5%, depinde cât a fost lupta de mare la licitație, da? Dar adevărata miză sau adevăratul tort de la Complexul Energetic Oltenia sunt certificatele de CO2. De ce? Pentru că vă rog să priviți numai ce s-a întâmplat în ultimul an.
Deci, la Complexul Energetic Oltenia ai o ofertă fermă în decembrie de la o companie care îți spune că îți dă certificatul de CO2 cu 5 euro în decembrie 2018. La momentul la care ei primeau oferta asta, decembrie 2018, anul trecut, adică. Da. Au avut cu 5 euro. Fermă cu 5 euro. Lucru de altfel pe care mi l-a confirmat domnul Boza public într-o emisiune la o anumită televiziune, când i-am spus, domne, poate ne arăți și nouă adresa aia sau oferta aia, și dânsul mi-a zis, da, sunteți foarte bine informat, dar să faceți dumneavoastră afaceri cu compania aia, că ea e penală. Eu n-am înțeles la ce se referă domnul Boza când a spus asta. Că acea companie cine penală. Cine a avusese? Vitol. Vitol. Da. Bun. La momentul la care discutam despre acea ofertă decembrie 2018, prețul certificatului în piață era deja la 17-18 euro. Iar Vitol dădea certificatul cu 5 euro. Le-a făcut ofertă clară. Da. Da? Și dacă e onest... Aia? Nu am, că nu mi-o dă nimeni. Da, dar mi-a fost confirmată public. Sigur, Boza, sigur, da. Asta e... E certă. E certă și vă pot pune la dispoziție înregistrare. Da. Nu că ar fi nevoie, vă cred. Așa. E public. Da. Vă găsiți pe Facebook. Da, dacă vă cauți. Repet, la momentul la care primeau acea ofertă, prețul în piață era deja 17-18 euro și era evident pentru orice gâgă că cu cât te apropii de momentul conformării, adică 30 aprilie, prețul va crește. Da? E, nu a procedat dânsul la a cumpăra certificatele, da? La prețul ăla, ci a așteptat. Da? A așteptat să mai crească. Da. E, și acum vă întreb pe dumneavoastră. Gândiți-vă cam care este profitul pe care o companie care se ocupă cu o asemenea tranzacție, și vă spun, interesele nu sunt neapărat din Gorj. Sunt probabil venite București, via București, mă rog, sunt și mari, așa mai departe, pentru că da. Vorbim de sume de milioane de euro aici. Gândiți-vă cam care ar fi profitul în condițiile în care tu ai cumpărat certificatul cu o sumă și erai pregătit, atenție, erai pregătit să-l vinzi la 5 euro, deci obțineai profit, că nu-ți vinde nimeni în pierdere. Da? Toți îți vând cu profit, cu un anumit profit. Rolul unei companii de a exista sau rațiunea de a exista este de a face profit. Nu e o altă rațiune de a exista. Nu. O companie nu se înființează pentru a fi create locuri de muncă. Nu. Locurile de muncă pe care le creezi, că atunci când înființezi o companie, sunt un rezultat colateral. Tu înființezi o companie, să faci profit. Da? Și acea companie făcea profit dacă vindea cu 5 euro la Complexul Energetic Oltenia. Dacă ți-ar fi fost euro, deci permitea să dea... Adică cu cât... Nu înțeleg și Vitol. Așa o ofertă nemaipomenită Vitol pentru Complex. Vitol a făcut o ofertă la 5 euro. Adică obținea un profit, nu știu, de 1 euro. Cât pe certificat? Cât ar fi... Da. Nu știu cât. Exact. Da. Da? E, oricum, nu a fost cumperi la 5 euro atunci, pentru... da? În condițiile în care, repet, în piață erau 17 euro. Și le cumperi după aceea, ba mai mult, nu le cumperi nici atunci, le împrumuți, da, și faci tot felul de chestiuni de genul ăsta, la niște prețuri care depășesc 20 de euro. Deci gândiți-vă la câteva milioane de certificate, da? Haideți să luăm, nu mai știu exact câte milioane, acum peste 2 milioane cred că aveau nevoie, sau aproape 2 milioane de certificate aveau nevoie la momentul ăla, dar haideți să luăm 500.000 de certificate. Să spunem că aveau nevoie de doar 500.000 de certificate, da? Și să punem că profitul, da? Că le-ar fi vândut Vitolul sau altă companie cu 10 euro mai mult decât prețul la care au cumpărat. 10 euro ori 500.000 de certificate sunt... Nu se compară cu ce milioane era. De euro. Da? Da. E, ăsta este motivul pentru care la Complexul Energetic Oltenia nu s-au cumpărat certificatele la prețul acela. Pentru că vreau să vă spun următorul lucru. Din trecut, eu am observat că nu... Atunci când... Sau, haide să pornim altfel ideea. Lipsa cash-ului pentru a cumpăra certificatele acelea, la momentul respectiv, nu este un motiv. Poți să închei contractul și poți să plătești certificatele cum am mai făcut Complexul Energetic Oltenia, inclusiv cu contracte de energie. Nu. Da? Ei s-a mai făcut asta. Dar și de energie. Da? Da. Și ăla vinde energia și își recuperează suma. Poți să faci credit dacă tot au făcut credit. Dar făceai credit să cumperi certificatul la 5 euro și nu la 25 de euro.
În momentul de față, este evident pentru orice gâgă, pentru orice om care se uită la lucrurile astea și care are informațiile acestea, că acolo s-a căutat o afacere. Și nu e o afacere din asta de care vorbeam mai devreme pe contracte, unde și cheltui foarte mult. Da? Și, na, obții un profit mai deci mic. Au dus compania. Aici e vorba despre profituri de milioane de euro. Da. Da? Nu știu dacă intenția a fost să ducă compania în cap, dar intenția clară a fost să facă un profit gras unii. Da? Avem idee cine ar fi putut să fie firmele astea care s-ar fi ocupat de afaceri? Eu cred că dincolo de firmele care se ocupă de aceste afaceri, trebuie sau avut oameni. În vedere care e interesul să faci asta. Mie am început să mi se clarifice care este interesul în momentul în care au început responsabili de la cel mai înalt nivel din minister, secretar de stat și ministru, să ne spună că vor să transforme termocentralele din zona Olteniei pe gaze. Mi-aduc aminte, sigur. Și au fost, toți ne aducem aminte. Da, și au fost mult mai multe declarații. Chiar și domnul Vișan. Da, de curând, domnul Vișan. Da, curând. Domnul ministru mi-a spus chiar în Comisia de Buget Finanțe, când discutam bugetul, că deja au început demersurile pentru Craiova să fie transformate. Să fie trecută pe gaze. În momentul în care va fi transformată, sau termocentralele din Craiova vor fi transformate pe gaze, la Motru ai pus cruce. La mineritul din Motru. Pentru că minerii de acolo o să plece acasă. Că ce să facă? Ei dau cărbune la Craiova. E cel mai mare bazin, nu? Da, nu, dar cărbunele din Motru pleacă la Craiova. Cu precădere pleacă la Craiova. Da. Da? Deci acolo s-a terminat. Și nu o să mai aibă unde să trimită cărbunele. Trebuie să ne uităm ce s-a întâmplat, ce s-au întâmplat, coroborați cu ce s-a întâmplat în ultimii ani. În decembrie 2018, tot în decembrie 2018, guvernul a dat ordonanță de urgență 114, care a impus mai multe taxe, a plafonat prețul la gaze și așa mai departe. Noi atunci am atras atenția că vor fi mari probleme în piață și că nu vor, guvernul nu va reuși prin asta să producă un preț mai mic pentru populație, ci va crește prețul gazelor în România. Ce s-a întâmplat în realitate este că anul acesta România a importat gaze de 353 de ori mai mult decât anul trecut, pe aceeași perioadă de referință. Da? Deci noi anul ăsta de unde importăm gaze? De la Rusia. Ruși? Da? Adică în momentul în care... Da, am importat și energie, nu numai gaze. Da, bun, și energie. Și cure... Da, electricitate. Și gaze, în primul rând. De aceea este nevoie, da, ca aceste grupuri să treacă pe gaze. România are gaze în Marea Neagră și nu le exploatează. Da? Cui produci un avantaj? Exact, tot Rusiei, care de la care ești obligat să importi gaze. N-ai pentru că n-ai altă posibilitate, exact. Da. Gazele din producția internă pleacă la export, pentru că producătorii de gaze și cei care traderii de gaze din România ar fi, dacă le-ar vinde la pe piața internă, ar fi sub incidența ordonanței 114 și ar trebui să plafoneze prețul, să le vândă ieftin, da? Și atunci nu vor. Importă gaze din Rusia și exportă gazele din România, o cantități mai mici, în afară. Astfel că prețul la gaze la populație crește, da? Iar România nu obține nimic. Și mai mult peste toate astea, da, vin responsabili din Ministerul Energiei și spun, uite, toată producția de energie pe cărbune trebuie transformată pe gaze, redusă pe gaze. Și au început deja demersurile la Craiova, unde deja se lucrează la transformarea Craiova 2 pe gaze. Și la cei care lucrează la Motru? Nu se gândește. Aici este marea mea revoltă. Câți oameni sunt acolo? Partidelor politice din Gorj, chiar și celor de la guvernare. Dom'le, când vine ministrul ăsta, secretar de stat sau ministrul energiei și spune că vrea să transforme termocentralele pe cărbune pe gaze, tu, care ești din Gorj, când îl auzi pe ăsta că spune, practic ce spune? Că vrea să închidă mineritul. Da, clar. Da? Unde tu ai aproape 10.000 de salariați, 8.000 câți mai sunt, da? De oameni care lucrează acolo. Tu ce spui? Nimic. Sindicate. Asta zice, au făcut acum. Sindicatele din CEO nu spun nimic de lucrurile astea. O hârtie prin care spun că practic e bine așa, adică să nu fie schimbat. Da, bun, este interesul lor personal, sunt angajați și sindicaliști prin nu complex. Nu spun ce se întâmplă, că dar eu mă refer la altceva, domne, ok, fără slujbe, țină, la Motru. Așa ar putea să aducă și să aducă și mătușile să le angajeze aici, dacă asta vor ei. Domne, dar totuși interesul
companiei, interesul general, da? Nu este să transformi termocentralele din cărbune pe gaze. Cum să taci? Cum să nu spui nimic? Păi nu spun, nu vedeți. Și vreau să vă spun următorul lucru. Nu vorbim vorbe. Sunt chestiuni anunțate și chestiuni de proceduri care au început deja. Da. La Craiova deja au început. Asta, ce au făcut mai exact? Păi s-au apucat, fac studii de fezabilitate, au identificat depozitul, în care vor fi stocate gazele. Deci nu se poate așa ceva. Cu permisiunea dumneavoastră o să luăm un telefon, cred că este vorba de domnul Ion Răuț, care a scris recent despre managementul de paradă, i-a spus dumnealui. Are o publicație pe care a fondat-o, se numește CEO 360 de grade. 360, cred, nu 360 de grade. Așa, și a făcut încă un material despre cam tot ce s-a întâmplat la companie. Bună ziua! Bună ziua! Și îl salut și pe invitatul dumneavoastră, de asemenea pe toți ascultătorii și cei care vă văd. Domnul Răuț, recent, chiar ieri ați publicat încă un material cu privire la acest management de paradă, l-ați numit dumneavoastră. Aș vrea să comentați un pic ce s-a întâmplat și ieri cu decizia Consiliului de Supraveghere, care s-a amânat sau s-a anulat, faptul că am aflat că directoratul nu vrea să încheie poliție de asigurare pentru noi supraveghetori și astfel amână o decizie în privința schimbării, eventualei schimbări a directoratului. Deci îi ține în șah pe noi membrii ai Consiliului de Supraveghere. De asemenea, dacă puteți să-mi spuneți și mie cum vedeți lupta asta între PSD și ALDE pentru funcțiile politice și de ce a zis domnul Vâlceanu mai devreme despre faptul că, de fapt, miza la complexul energetic Oltenia sunt contractele privind certificatele de carbon. Sigur, legat de ce a spus domnul deputat, ca să iau de la partea ultima întrebării dumneavoastră, aș spune că eu nu cred și cred că am mai afirmat în emisiuni, am afirmat public lucrul ăsta, că nu dau o conotație foarte înaltă imixiunii politice, decât sub aspectul ăsta că cineva, așa cum spunea și domnul deputat, are interesul să aibă o conexiune la vârful companiei. Tot ce s-a întâmplat din punct de vedere economic aparține exclusiv companiei, pentru că, haideți să fim corecți, nici Weber, nici Iordache n-au băgat mâna în butoanele managementului. Ei le-au trimis niște oameni ca să-i angajeze, iar și aici aș face o corecție. Boza nu e numai PSD. Boza este cam al tuturor. Adică cine a vrut cu Boza a reușit. Uitați-vă prin structura de personal și o să observați că sunt destui de ai ALDE acolo și care, în sfârșit, bănuiesc că nu i-a susținut PSD-ul. PSD-ul ia, bineînțeles, grosul. Aici sunt în total acord cu domnul deputat. În ce privește chestiunea certificatelor de carbon, mare dreptate are, nici nu trebuie să mai existe alte tipuri de afaceri. E suficient pentru toată lumea să se îngrașe din această comercializare a certificatelor de carbon, mai ales la modul cum a înțeles conducerea companiei să gestioneze chestiunea asta, exact cum spunea și domnul deputat. Păi vin și eu cu încă o adăugire. În momentul când vânzătorii, posesorii de certificate de CO2 știu că tu ai reușit să iei un credit de 500 de milioane și arunci, că trebuie să arunci pe piață 500 de milioane, la ce se putea să aștepta? Alo, mă auziți? Da, vă aud, vă ascultăm. Da. La ce se putea aștepta Boza? La o scădere a prețului certificatelor. Asta este piața. Ai aruncat bani în piață, ai scumpit respectivul produs. Deci, cu imixiunea politică,
răul cel mai mare pe care îl face politicul la ora actuală, și asta eminamente PSD-ul face, este menținerea lui Boza. E o întreagă discuție. Iată, și Consiliul de Supraveghere face pași înceți, pentru că ați văzut, Boza îi amenință. Pur și simplu îi amenință să aibă grijă ce votează, că vor avea de suferit. Pe de altă parte, de la alegerea acestor noi membri în Consiliul de Supraveghere, au început aceste șicane, frânele. Dacă și la Oficiul Registrului Comerțului au reușit cei din conducere, cei abilitați, pentru că abilitați să depună documentele în ședința AGA, a fost tocmai domnul Boza, și care în continuare se folosește prin diverse moduri de mandatare de doamna Delia Slăbulete, căreia i-a făcut de curând un departament ca să fie bine plătită. Apropo, doamna Delia Slăbulete are cel mai mare câștig la Complexul Energetic Oltenia peste mulți directori, peste oameni care conduc sucursalele energetice, peste oameni care conduc direcția minieră. De ce se face lucrul ăsta, sau de ce este atât de bine motivată doamna? Păi uite, din momente de genul ăsta, la care o mică frână rezolvă o mare problemă. Acum să știți că eu știu de acolo, din interior, de lângă Boza, intenția lor este să prelungească această treabă cu asigurările de malpraxis, ca să zic așa, prin asemănare cu medicina, până undeva prin octombrie, cu mișcări, eventual poate vor fi și niște sugestii de contestare a procedurii și tot felul de chestiuni de genul ăsta. Dar problema este că s-a plecat pe drumul de pe care zic eu că nu mai există întoarcere, și într-un final Boza va fi demis. De ce spuneți că în octombrie ar fi termenul limită, ca pentru, să spun așa? Pentru că pe aceste proceduri de achiziție a unor servicii, lucrări și mai departe, există niște termene prevăzute chiar de lege în situație de contestări, în cât timp se rezolvă contestațiile, și cei din interior, bineînțeles cu rânjetul specific, asta gândesc acum. O să-i ținem pe ăștia din Consiliul de Supraveghere până în octombrie. Acum eu vă spun că din punct de vedere legislativ, fără niciun risc, dar fără niciun risc, Boza poate fi demis astăzi, mâine, când vreți dumneavoastră, chiar până diseară, de Consiliul de Supraveghere din poziția de președinte al directoratului. Eu, dacă aș fi unul dintre oamenii din Consiliul de Supraveghere, asta aș face. Pentru că deja, în momentul ăla, Boza pierde controlul asupra unei mari părți din conduita asta șmecherească și de comunicare în dodi, de fake news-uri, de mânării la care ne uităm, pe care le facem împreună cu niște colegi de-ai noștri din presă. No, numai puțin, domnul Răuț. Legat de ce spuneați dumneavoastră că am scris. Am făcut o analiză comparativă între ce s-a întâmplat economic la Complexul Energetic Oltenia în 2018. În 2017. Deci, ce spuneți? Zic, avea un profit de 275 de milioane în 2017, ca să ajungă în prezent cu o pierdere de peste un miliard de lei. Așa este. Așa este. Deci, vedeți, da, practic, involuția și dacă este să discutăm despre ceea ce face de regulă managementul asta face, duce lucrurile de undeva până altundeva. Iată unde l-a dus managementul lui Boza. De la poziția aceea de care vorbea dumneavoastră cu profit în 2017 la o pierdere catastrofală în 2018. Dar am urmărit, prin comparație, ce s-a întâmplat cu una din companiile similare, să zicem, dar mult mai mari ca dimensiuni, din Polonia, PGE, o companie care, sigur că își ține socotelile și bilanțul pe centre de profit,
Și nu amestecă ceea ce se întâmplă în energia convențională cu energia neconvențională. E drept, proporția foarte mică la ei, pentru că 87%... Ce s-a întâmplat cu acea companie? Ce spuneți? Ce s-a întâmplat cu acea companie? Spuneați de comparație. Deci, acea companie din Polonia are 87% produce energie pe cărbune și din producția pe cărbune au obținut profit în 2018. E drept ceva mai mic decât cel din 2017. Deci, pe ei, certificatele de carbon i-a afectat în sensul ăsta, reducându-le profitul într-o proporție nu foarte îngrijorătoare, ca să zic așa, dar oricum nu i-a dus de la, eu știu, extaz la agonie, adică să-i ducă de la profit la o pierdere catastrofală. Cu totul alt management, domnul Răuț. Eu vă mulțumesc mult pentru intervenție. Da, și doar un singur amănunt vreau să vă mai spun. Cum au reușit polonezii, fără să existe ceea ce se tot discută pe la noi acum de scheme, de sprijin, de abureli din astea, care n-au decât un singur rol, să-i mai țină în funcții pe Boza și pe Vișan. Alt rol n-au aceste povești. Au reușit polonezii să crească veniturile din vânzarea energiei cu 27% în 2018 raportat la 2017. Deci iată cum au reușit să absoarbă o mare parte din creșterea, saltul acesta al costurilor la CO2, cu care s-au confruntat și ei în egală măsură ca și Complexul Energetic Oltenia, că la bursa EEX a crescut prețul pentru toată lumea, nu numai acolo pentru CO2. Acolo nu cred că există, cum să zic, atâtea grupuri de interese și atâtea, nici mai știu ce să le spun, atâția oportuniști încât să ducă în cap o companie numai să-și umple ei buzunarele. Eu vă mulțumesc mult încă o dată pentru intervenție. La revedere, domnul Răuț. Cu multă plăcere. Deci, domnul Vâlceanu, ați văzut că la polonez se poate. Da, eu spun asta de foarte mult timp, că tot aud povestea asta, domne. Deci nu i-a afectat prețul certificatelor. Nu managementul e de vină. Nu managementul e de vină, ci e de vină creșterea, soarta. Da, domne, asta e, soarta, știți. Nu, în economie nu se întâmplă lucrurile așa și sunt convins că polonezii, numai că și-au cumpărat certificatele pentru anul trecut integral, și-au cumpărat și pentru viitor ceva certificate. Dar sunt convins că s-au asigurat. Că tot vorbeam de și inclusiv companii din România care, uite, au ajuns să împrumute Complexul Energetic Oltenia pentru că au un surplus de certificate. Da? Au cumpărat cât era ieftin. Elcenul care da, Elcen prin... și cetul de la Oradea, la fel. Bun. Împrumută alte companii care au nevoie. Ceea ce este de subliniat și am omis să subliniez atunci când vorbeam de afacerile cu certificate de CO2, da, este faptul că Complexul Energetic Oltenia și managementul Complexului Energetic Oltenia nu a cumpărat prețurile, nu a cumpărat certificatele în decembrie la prețul de 5 euro, dar a cumpărat mai târziu la 25 de euro de la ce companie credeți? Aceeași companie. De la Vitol. Exact. Deci Vitol îți face în decembrie o ofertă cu 5 euro, dar nu ce s-au ales după și după ce au făcut cu această afacere minunată? Nu, și asta trebuie minunată. Să spună ei. Da, dumneavoastră bănuiți? Da, eu singurul lucru care se vede este cu o pierdere imensă la Complexul Energetic Oltenia. Da, și cred că nu fi fost interesul lor personal în asta, adică să... Al totuși, cui? Al actualului... Nu, eu stau și mă întreb un singur lucru, pentru că aici trebuie date niște explicații. S-au spus lucruri public și tot public trebuie explicate. Deci, pe de o parte, în momentul în care eu îl acuz pe directorul general că nu cumpăr la 5 euro, dar deși are ofertă, îmi spune că e o firmă penală, și culmea, și în momentul în care prețul ajunge la 5, 25 de euro, firma aia nu mai e penală. Da, și, și poate fi cumpărat. Cu 25 de euro. Este incredibil. Da. Domnul Vâlceanu, ce credeți că se va întâmpla în directorat? Se tot spune că sunt, că, uitați, Consiliul de Supraveghere, da, Consiliul de Supraveghere, da, se tot împiedică. Așa, va schimba managementul. Credeți că e oportun, că e inoportun să fie schimbată conducerea complexului? Ce ziceți? Că am înțeles că domnul Burlan vrea să rămână în directorat, în timp ce alți foști directori din minerit refuză acum să mai fie numiți la... Nu știu, eu... Deci refuză să ajungă din nou în fruntea companiei. Din punctul meu de vedere, adevărata problemă nu e reprezentată de director. Cine va rămâne directorii, în directorat? Directorii îi schimbi până la urmă. Foarte simplu. Hai să fim serioși. Da? E ultima problemă, să schimbi directori. Îi schimbi. Cum ai bate din degete?
Ai adus alți directori. Rămân niște probleme aici. Pentru că ce s-a pierdut în ultimii ani, la complexul energetic Oltenia nu poate fi remontat foarte ușor. Deci a fost distrusă o companie și credeți-mă că sunt foarte atent când vorbesc și spun că a fost distrusă. Deci a fost distrusă o companie. Și această companie a fost distrusă cu largul sprijin, da, și participarea partidelor și oamenilor de la guvernare, da, din guvern, mai cu seamă din Ministerul Energiei, conducerea companiei și o parte din sindicate. Clar, ei sunt vinovații. Principalul vinovat pentru modul în care arată această companie este PSD, evident. Da? Se află la guvernare din 2012. Cu o singură... Un singur an. un singur an în care n-au fost Cioloș, ei, da. da? Dar trebuie să recunosc că atunci compania nu s-o chiar de rău. Nu, Dacă nu. stăm și Ciobotărică comparăm, totuși a nu, a reușit fost altceva, să... da. Și Ciobotărică mi-a făcut un lucru. I-a curățat compania de tot felul de active toxice lui Boza, care a preluat după aceea, astfel încât în 2017 a avut profit. A consumat toate resursele pe care compania și le mai făcuse pentru în 2017 și după aceea a venit dezastru. 2018 și 2019 vor reprezenta dezastru. Eu, în momentul în care a fost numit Dumitrașcu și a fost numit un nou consiliu de supraveghere, am spus, ăștia sunt cei care vor semna insolvența și o să vedeți că am dreptate. Da, se prea poate. Și vinovații trebuie să-i arătăm. Eu acum vreau să vă spun următorul lucru. N-am niciun război cu niciun sindicat și cu niciun sindicalist. Vroiam să N-am vorbim și niciun despre război cu, nici sindicate. cu conducerea complexului și nici cu Boza. N-am niciun război nici cu oia din minister. Problema mea, sau A faptul noastră, că sunt practic. înjurat și Da. se spun tot felul de lucruri despre mine, are legătură cu un singur lucru. Că spun lucrurile pe care le spun acum și le spun și dumneavoastră. Da, Că având nu în vedere spun că că sunt frumoși și deștepți și nu sunt că lucruri foarte și să mă lipesc și grave. eu lângă ei și să vin să spun, mă, hai și cu mine. Nu. Nu am nevoie să vină niciun sindicat să-mi dea un ajutor politic. Nu am nevoie. Știu Nu am dumneavoastră nevoie ce am. să-mi dea nici Boza un ajutor Dar politic. cum Nu trebuie. comentați dumneavoastră sprijinul ăsta necondiționat pe care îl arată liderii de sindicat față de De oamenii directoratul actual care... și în mod special Nu, față de domnul dar Boza? nu numai, ei nu arată un sprijin. Eu n-am văzut Să știți lideri că de sindicat sprijinul față. lor, al liderului de sindicat, nu se oprește numai la conducere, ci și la partidele care conduc și girează această conducere. Da, aveți Pentru dreptate, la asta că nu m-am gândit. ei Da. se duc pe toată plaja, da? Politică. Conducerea companiei și partidele care îi țin, da? Și este evident, da? Deci în zona Motru, deja e de notorietate că liderul de sindicat de acolo și-a făcut rost de candidat la primărie. Da, Da? De domnul domnul David, David, da? da. Care e Nu e PSD-ist, lider, e chiar directorul directorul carierei, carierei, da? Grosul Și țara. care, cum să vă spun, e PSD-ist și susținut de Politic, da, de PSD. politic, de PSD acolo, da? Dar și de sindicatul care îl ajută, da? Da. Nu mai are rost să vă spun toate demersurile și tot ce s-a întâmplat pe la Parlament cu lideri de sindicat care se trag în poză pe acolo prin Parlament cu tot felul de parlamentari PSD și care îi laudă cum salvează ei complexul energetic Oltenia și uitați-vă la situația complexului energetic Oltenia. Deci cât de, cum să vă spun, lipsit de orice simț al realității să fii, să te duci, să te pozezi cu pesediștii care conduc România și să le spui Și că implicit salvează complexul complexul, energetic da. Oltenia și după aceea, când te uiți în cifre, să vezi că acest complex este pe marginea prăpastiei și tu să spui, uite, ăștia salvează complexul energetic Oltenia. Chiar în Chiar aceste așa, momente, da. chiar așa, cât de lipsit de simțul realității să fii, să spui că vei face proteste ca să-l salvezi pe Boza, Bine, care nu anul zic, trecut au un voia să limbaj. voiau să-l aresteze, să-i aresteze. Deci i-a dat în judecată pe mineri că au oprit lucru și i-a amenințat cu pușcăria. Da, și liderii de Și liderii sindicat. sindicat vor să-l salveze, pe cuvânt. Chiar vă bate joc de oamenii în halul ăsta. Cine credeți că va veni să protesteze dintre cei care au oprit lucru în ianuarie sau Și au fost februarie? destul de mulți. Au fost Cam toată vreo lumea, da? Toată lumea a cam oprit lucru, 8.000 de da? oameni, da. Exact. Da? Cine va veni să protesteze ca să-l salveze pe cei care le spunea că o să îi facă să plătească daune de milioane de euro pentru că au oprit lucru și că îi bag în pușcărie? Și a și dat în judecată. Deci cât de lipsit de simțul realității și cam cât de, cum să vă spun, cât de mult ții la interesul tău personal,
Păi foarte mult, să faci e vorba așa de ceva. Foarte mulți bani, domnul Vâlceanu. Ok, sunt vorba de foarte mulți bani, dar și totuși oamenii te pun acolo. Banii, băia. Da, oamenii te pun acolo. De multe milioane de euro. Când am văzut, de exemplu, comunicatul de presă al Complexului Energetic Oltenia, apropo de faptul că lideri, sunt anumiți lideri de sindicat care își au salariul de la Complex. Da. Și, domne, vedeți, deci gândiți-vă că nu lider, nu sindicatul sau liderul de sindicat a dat comunicat să justifice o anumită situație. Administrația care apără liderul sindicat. Și, bineînțeles, liderii deci sindicat care, care apără administrația. E o frăție. Este mai incredibil. Pomită. Este da. O relație împotriva naturii, contra naturii. Între sindicate și administrație. Domnul Vâlceanu, dacă ar fi să vă adresați, nu mai avem foarte, la, mai avem doar câteva minute. Da. Ei, am mai avea cam 9 minute, da. Așa. Dacă ar fi să le spuneți ceva, salariaților care încă mai speră că vor mai avea joburi în compania asta, că vor ieși și ei mai repede la pensie, că au muncit 30-40 de ani, ce ați putea dumneavoastră să le transmiteți? În că în acest moment sunt mințiți. Deci în momentul ăsta îi sunt mințiți. Nu, compania are o situație gravă, este în situație gravă, da? Compania, din păcate, este în orice moment poate fi sub, sub incidența falimentului, insolvenței, nu înseamnă spun falimentul, insolvenței, da? Asta înseamnă reducere de personal. Deci compania, în momentul în care intri în insolvență, fii cu un plan de restructurare. Deci ar fi adusă pe linia de plătire această companie, dar cu cele mai mari sacrificii. Și s-ar putea, exact, și s-ar locurile putea, de muncă ale exact, oamenilor. Ale foarte mult, mii foarte de multe locuri de muncă. Da. Și s-ar putea ca aceasta să fie ultima soluție pentru a mai avea Complexul Energetic Oltenia. S-a vorbit, dumneavoastră sunteți foarte des la București, chiar dacă sunteți acum în vacanța parlamentară. S-a vorbit despre o astfel de posibilitate în cercurile politice înalte de la, din capitală. Bun, să știți că oricine discuta din altă parte, adică din țară, în afară de Gorj... Chiar dacă sunt de la PSD, de la ALDE, țineți legătura cu parlamentarii, nu numai de aici. Mai puțin, să știți că la comisia din Parlament care are cea mai mare influență asupra lucrurilor din Complexul Energetic Oltenia este Comisia de Industrie, Servicii și Energie, da? Da. Și acolo e Iulian Iancu, care ține legea holdingului la sertar de 2 ani. Da? Și știți câte nevoie avem noi de legea aia holdingului. Noi mă refer la Gorjeni și la Complexul Energetic Oltenia. Adică, sigur că se probabil poate. Probabil că se poate. Sigur sau că se chiar poate. Ar fi un moment ar fi pentru cel care mai bun să moment. Se facă mixul da. Energetic. Da. Dar nu e vorba că țin legătura, dar să știți că nimeni nu simte lucrurile ca cei din Gorj. Deci când vorbești cu un parlamentar sau chiar cu nu știu, un ministru sau orice, da? Care nu-i din Gorj, nu simte, nu poate realiza ce simțim noi cei din Gorj când vorbim de Complexul Energetic Oltenia. Dar e român în același timp. Da, dar deci el, ar putea să zică, ia uite, da, încă o rezervă spune, care okay, se duce naibii. O rezervă nu națională. Nu e Complexul sau da, domne, ce trebuie? Reducem, facem, introducem gaze. Rezervă, da? Resursă da, națională. Da, ok. Lasă-mă, da, deci ei vin cu, gândesc soluțiile neluând în calcul impactul pe care soluția pe care eu o propun la un moment dat oare apropo de locurile de muncă din Complex sau de alte situații de genul ăsta. Da? Adică la ei lucrurile sunt deci foarte clare. Deci mai poate vorbi că am văzut că liderii de sindicat mai spun periodic așa, o dată la 2 săptămâni că vor majorări salariale pentru angajați. Că nu mai știu ce vor. Ce ziceți? Da, ei, din punctul meu de vedere fac acest exercițiu să nu cumva să nu vorbească adică și despre ceva aparentă, sigur acea aparent grijă față de grijă oameni grijă față de da, salariați. Altfel, hai să fim serioși, oamenii știu cum se, oamenii știu cum se majorează salariile la Complexul Energetic Oltenia, nu mai trebuie să le spună liderii sindicat. Au văzut da? Mie mi-au spus oamenii la Roșiuța, în fața porții. Păi și dumneavoastră ați fost ținut la poartă acolo da. Mi-au spus oamenii foarte clar. Dom'le, dumneata, nu înțelegi că aici, dacă nu scrie PSD pe tine, nu ai dreptul la nimic și n-ai voie nimic. Oamenii au înțeles foarte clar, da? Că nu vei obține nici două clase, așa cum știți că e deja o vorbă celebră, dă-i două clase. Da, da, da. Ca să tacă, sau că să e al fie meu, mulțumit. Că e al nostru. Da, că e al nostru. Da? Așa, dacă nu scrie PSD pe tine, nu primești nici cele două clase, da? Numai dacă cineva
intervine și, uite așa... Ce ziceți în războiul ăsta PSD-ALDE? Cine va câștiga? Întotdeauna adică, cine, întotdeauna cine are primul ministru. Până la urmă. Întotdeauna. Dumneavoastră sunteți adeptul ideii că domnul Boza și cei rămâne, care conduc sigur, directoratul va rămâne cât vor rămâne timp, acolo. Da. Da, cât e, timp. Într-un fel, poate e mai bine. Și termină mandatul, probabil o să se tragă linie. Ia să vedem, domnul Boza, ce ai făcut la companie, pentru că, la încheierea mandatului dumitale. Mai poate fi tras la răspundere cineva dacă... Cei din minister știu foarte bine ce se întâmplă aici. Și la nivel de guvern se cunoaște exact situația, să știți. Două documente, deci cel al Corpului de Control al Ministrului Energiei și cel al Premierului, în urma cărora, în urma acelor rapoarte nu se întâmplă nimic, nici acum când vorbim. Nu, dar asta nu înseamnă că nu știau. Credeți că dacă nu existau aceste rapoarte, ei nu știau ce se întâmplă? Bineînțeles că știau da, ce da, se cu întâmplă. Cu atât mai mult că și există aceste rapoarte. Ce credeți că la alegerile viitoare se va întâmpla? Vor salva din nou complexul energetic cu Oltenia. Nu, ce dar e, credeți că... Din 2012 tot salvează. Eu când mi-aduc aminte de Ponta, știți cum se majorează pensiile la RTV? La două ore se mai majorează pensiile. Cam așa salvea și Ponta complexul. La două ore la două ore mai salva o dată complexul energetic cu Oltenia. Să nu mai spunem numele televiziunilor. Da, ok, am înțeles. Da. Lucrul ăsta se întâmplă, adică e o televiziune care se axează foarte mult pe discuția despre pensii, la asta mă referam, la asta da? Cam asta se întâmpla în Gorj cu guvernarea Ponta. Nu venea, nu treceam, nu era un moment să nu vină. Am salvat complexul energetic Oltenie. Te uitai, băi, pierderi de 1,6 miliarde în 2 ani și l-a salvat complexul. Da, totuși în 2 ani. Da, mă rog, Boza a mai avea puțin și o rezolva într-un an, da? Acum... Te uiți la ei, la sindicaliști, conducerea complexului, politicieni din partea PSD și ALDE, am schimbat legea, codul silvic, am schimbat legea, am scutim de plata certificatului verzi CEO. De unde? Toate lucrurile astea se întâmplă, dar CEO plătește certificate verzi în continuare, nu s-a întâmplat nimic, da? Și... sindicaliști, cu conducerea acum, a mai salvat toată complexul energetic Oltenia. Credeți și te uiți în cifre povestea... și te iei cu mine de cap. Da. Din păcate. Să... Credeți că vor reuși să primească, știu eu, un ajutor de stat, adică acceptul Comisiei Europene pentru un ajutor privind achitarea certificatelor. Asta este de o gogoriță. Și, cum să vă spun? Prima o schemă de sprijin, nu știu ce prima dată a apărut la Weber. Weber e... Mihăiță Minciună, îi spun eu, lui Mihai Weber, care ne-a mințit ani de zile cu drumul ăla, Scoarța Drăgășani, Pitești, da? După aceea ne-a mințit că ne face drum expres. Au dat drumul la un studiu de fezabilitate care durează 2 ani. În 2021 gata studiul de fezabilitate, spun ei. Hai să fim serioși. Deci, 2 ani studiul. Da, deci un minut mai avem, da. E o nebunie. Deci minte de îngheață apele. Iar, deci mă referam, spuneam că dânsul, domnul Weber, a venit primul și a spus guvernul va da bani complexului energetic Oltenia să cumpere certificate de CO2. Nu, nu a dat niciun ban, să fim serioși. Am spus de atunci, domnule, tâmpenii, e ajutor de stat. Nu există așa ceva. Acum vin și spun, domnule, am găsit noi o variantă de ajutor, o schemă de sprijin. Nu, e o prostie. Nu există așa ceva. Dar nu există. Ce fac? Mint? Mint pentru că vin alegeri. Da? Și v-am spus, la alegerile astea vor mai salva o dată complexul energetic Oltenia, dar totuși stai și te gândești cum, Doamne, iartă-mă, de toate lucrurile despre care au vorbit, da? Nu se întâmplă. Că la guvernare, nu? Nu sunt opoziție. Dom'le, când ești în opoziție, ok, vii și spui, dom'le, când vom veni noi la guvernare, vom face așa. Dar când ești la guvernare, trebuie să vezi practic. O ultimă întrebare, domnul deputat. Cred că doamna prim-ministru Dăncilă a văzut acel raport al Corpului de Control. Absolut. M-am gândit să-i solicit, să știți că m-am gândit să-i solicit printr-o interpelare sau o adresă, nu, să ne spună care sunt măsurile pe care le va lua în urma acelui raport. Da. Că e unul destul de... Pentru că s-ar putea să ni se întâmple ca la Ministerul Sănătății când nu mai există raportul. Da? Și doamna ministru, doamna ministru a Sănătății a spus, nu știu, Consiliul Județean ia măsuri, nu eu. Domnul Vulceanu, dacă nu ieșim acum, o să fim tăiați, ca să spun așa. Eu vă mulțumesc din tot sufletul pentru participare la emisiune și sper să ne vedem și să ne revedem în condiții mai bune. O zi frumoasă tuturor. La revedere! Analize, știri și informații.